Bună ziua, dragi prieteni! Bine ați venit din nou la MG Vă Învață! Astăzi vom desluși tainele unui nou mister, mai exact cele ale oului fiert. Toată lumea știe fără dubii să fiarbă un ou, dar nu mulți știu să fiarbă un ou astfel încât coaja oului să se desfacă foarte ușor, aproape să cadă de la sine. Așa că astăzi vă vom învăța câteva trucuri. Pentru asta aveți nevoie doar de sare și piper. După cum bine știți, sarea a fost încă de pe vremea dacilor și romanilor folosită în medicină, iar piperul era folosit încă de pe vremea războaielor soldaților. Li se dădeau câte 2-3 bobițe de piper înainte de a intra în tranșee pentru a fi cât mai lucizi și cât mai exacti în ceea ce aveau de făcut. După cum bine știți, sarea și piperul, adăugându-le într-o oală cu apă caldă, formează o substanță transparentă care are puterea de a dizolva din stratul de coajă al oului, astfel încât stratul subțire rămas se desface foarte ușor. Dar să lăsăm vorbăria și să trecem la treabă. Se ia un recipient cu apă caldă, se așează oul în apă și se pune la fiert. Trebuie să se țină cont că apa care este în recipient trebuie să fie deja încălzită. Mare atenție! După ce apa a început să fiarbă, începem să turnăm câte puțin sare și piper. După care se lasă să se fiarbă aproximativ 2 minute. 2 minute din momentul în care ați pus sarea și piperul. Foarte mare atenție! După ce au trecut cele 2 minute, se ia oul din recipient și se așează în bol. Se ia oul și începem să-l batem pe fiecare parte a lui. După cum se observă, deja coaja aproape cade și am terminat. Uitați cât de frumos arată. Este uniform și oul este întreg. Apropo, mai știu o variantă, dar nu cred că este de actualitate. Mulțumesc de vizionare și vă aștept data viitoare la un nou tutorial. La revedere!